În WinMentor Enterprise aveți posibilitatea de a vă ține evidența cheltuielilor în avans și a le repartiza lunar, în mod automat, fără a mai fi necesară introducerea manuală a notelor contabile în fiecare lună. Pentru început, trebuie setată constanta cont cheltuieli în avans. Aceasta se găsește în constante generale, conturi diverse intrări-ieșiri. Aici vom completa toate conturile ce vor fi tratate drept cheltuieli în avans. Următorul pas este să introducem în nomenclator un articol de tip serviciu, ce va avea drept cont implicit unul din conturile introduse în constanta configurată anterior. Vom introduce apoi o configurare contabilă nouă, ce va avea contul reprezentativ unul din conturile setate în constanta cont cheltuieli în avans, iar în câmpul diverse vom trece contul de cheltuială pe care urmează să fie repartizate lunar sumele. Trebuie creată câte o configurare contabilă pentru fiecare tip de cheltuială în avans, deoarece în funcție de aceasta se vor repartiza ulterior sumele pe un anumit cont. Factura de intrare se va introduce ca o factură normală de servicii, putându-se selecta gestiunea pentru a se putea urmări cheltuielile pe gestiuni, respectiv se pot introduce unele explicații în câmpul observații. Atât facturile cât și plățile în trezorerie pot genera cheltuieli în avans, dacă acestea au fost introduse pe un cont ce se regăsește în constanta specifică. Rezolvarea cheltuielilor în avans se face în meniul Contabile, Evidență cheltuieli în avans. Aici se va completa luna începând cu care se va face repartizarea sumelor pe cheltuială și perioada pe care se face această repartizare. Se selectează apoi tipul contabil, în funcție de care se va face repartizarea cheltuielilor pe un anumit cont. Se poate selecta un centru de cost, dacă se dorește evidențierea pe centre de cost. Pentru urmărirea cheltuielilor în avans, se poate folosi raportul Evidență cheltuieli în avans, ce se găsește în meniul Contabile. În acesta găsiți informații despre perioada pe care se face repartizarea, suma repartizată anterior, suma ce se repartizează în lună, respectiv valoarea rămasă de repartizat.